S-a oprit ăsta. Cum? Nu, vorbește. Vă mulțumesc din tot sufletul că ne-ați susținut pe toți. Eu vă mulțumesc în numele tuturor. Acest premiu, acest titlu de Vocea României nu este numai al meu. Vă jur, nu este numai al meu. Este al lor, a tuturor, este al nostru și al vostru și al vostru și al tuturor. Nu este numai al meu. Vă mulțumesc foarte mult pentru încredere și vouă vă mulțumesc că v-ați susținut. Ștefan Stan! Oameni buni, la mulți ani, an nou fericit! Pomana porcului câtă mai e, dacă nu e pomana scrofei. Asta e, pălincă, nebunie, distracție, gata. Să arată băf!